Lăudați pe Domnul și chemați numele Lui, vestiți între neamuri lucrurile Lui, cântați-i și lăudați pe El, spuneți toate minunile Lui. Lăudați-vă cu numele cel sfânt al Lui, veselească-se inima celor ce caută pe Domnul. Căutați pe Domnul și vă întăriți, căutați fața Lui pururi. Aduceți-vă aminte de minunile Lui pe care le-a făcut, de minunile Lui și de judecățile gurii Lui. Seminția lui Avram, robii Lui, fiii lui Iacob, aleșii Lui. Acesta este Domnul Dumnezeul nostru, în tot pământul judecățile Lui, adusu-și aminte în veac de legământul Lui, de cuvântul pe care l-a poruncit într-o mie de neamuri, pe care l-a încheiat cu Avram și de jurământul său lui Iacob și l-a pus pe lui Iacob spre poruncă și lui Israel legătură veșnică, zicând, ție îți voi da pământul Canaan, partea moștenirii tale. Atunci când erau ei puțin la număr și străini în pământul lor și au trecut de la un neam la altul, de la o împărăție la alt popor, n-a lăsat om să le facă strâmbătate și a certat pentru ei pe împărați zicându-le, nu vă atingeți de unșii mei și nu vicleniți împotriva profeților mei. Și a chemat foamete pe pământ și a sfărâmat paiul de grâu. Trimisa înaintea lor om, rob a fost rânduit Iosif. Smeritul au punând în obez picioarele lui, prin fier a trecut sufletul lui până ce a venit cuvântul lui. Cuvântul Domnului l-a aprins pe el, trimisa împăratul și l-a slobozit, căpetenia poporului și l-a eliberat pe el, pusul pe el domn casei lui și căpetenie peste toată avuția lui, ca să învețe pe căpetenile lui, ca pe sine însuși și pe bătrânii lui să-i înțelepțească. Și a intrat Israel în Egipt și Iacob a locuit ca străin în pământul lui Ham. Și a înmulțit pe poporul lui foarte și l-a întărit pe el mai mult decât pe vrăjmașii lui. Întorsa inima lor ca să urască pe poporul său, ca să viclenească împotriva robilor săi. Trimisa pe Moise, robul său, pe Aron pe care l-a ales, pusa întru ei cuvintele semnelor lui și ale minunilor lui în pământul lui Ham. Trimisa întuneric și i-a întunecat, căci au amărât cuvintele lui, prefăcuta apelelor în sânge și a omorât peștilor, scosa pământulor broaște în cămările împărățiilor. Zisa și a venit muscă câinească și mulțime de muște în toate hotarele lor. Pusa în ploile lor grindină, foc arzător în pământul lor și a bătut vilelor și smochinilor și a sfărâmat pomii hotarilor lor. Zisa și a venit lăcustă și omidă fără număr și a mâncat toată iarba în pământul lor și a mâncat rodul pământului lor și a bătut pe toți întâi născuți din pământul lor, pârga ostenelilor, și i-a scos pe ei cu arginți și cu aur și nu era în semințiile lor bolnav. Veselitu-s-a Egiptul la ieșirea lor, că frica de ei îi cuprinsese. Întinsa nor spre acoperirea lor și foc ca să lumineze noaptea. Ceruta și au venit prepelițe și cu pâine cerească i-a săturat pe ei. Despicata piatră și-au curs ape, și-au curs râuri în pământ fără de apă. Că și-a adus aminte de cuvântul cel sfânt al lui, spus lui Avram, robul lui, și a scos pe poporul său într-o bucurie și pe cei aleși ai săi într-o veselie.
și le-a dat lor țările neamurilor și ostenele popoarelor au moștenit, ca să păzească dreptățile lui și legea lui s-o țină. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.